Sede în glas, se o deșteaptă ciudată și poate în piept, în galas, începe să bată. Ascultă, ori nu mai cunoști și totuși e atât de aproape. În el e un freamă de oști, un murmur de ape. Ascultă, ce largi simfonii și parcă de mult înainte ți era cunoscut. Nu-l mai știi, iar îți aminte. Odată, când primul păcat te-a frânt sub întâia povară, atunci ți-a vorbit răstigat primăvară. Apoi, ți-amintești, undeva se vorbea de Iisus, de salvare. Tu nu ți-ai dat seama, era a doua chemare. De atunci, din zori când te scoli, și noaptea când liniștea crește, prin oameni, prin visuri, prin boli, mereu îți vorbește. Și simți un fior, dar de grabă păcatul te cheamă, te cere. Ce-a fost? Conștiința întreabă. Nimic, o părere. Nimic? Să te ascunzi cu o minciună? Nimic? E un duce se joacă? E un foșne de frunze, o glumă, o vorbă de cloacă? Ascultă, acel ce-ți vorbește, prin visuri, prin boli de senină, e glasul ce-n veci poruncește să fie lumină. E glasul ce-a scos din cămară și firul de iarbă, și pomul, și leul, și gâza ce zboară, și omul. E glasul ce-n raiul pierdut, pe urmele șoaptei infame, striga către omul căzut, Adame. E glasul rostind cu amar, o sânda ce-a fost să rămână. Țărână, întoarce-te dar din nou, țărână. E tunetul larg pe Sinai, ce aduce din cer, dintre stele, poruncile sfinte, dar vai cât de grele. E glasul de sute de ani, ce tot mai puternic străbate, ferice de voi, ce sărman cu inimi curate, căci Tatăl atât v-a iubit, că a dat Fiul Său sub o cară, ca oricine crede în El să nu piară. Și toate acestea, ce sunt? Un foșneț alarmic de toamnă? Chemarea Părintelui Sfânt nimică nu înseamnă. Ascultă, cu același eco, acel ce-ți dă viață și pâine, din nou îți vorbește, acum, dar mâine. Ascultă, El vine în curând să cheme pe nume pe Săi, o cum vei primi lăcrimând albastrele căi. Ascultă, căci vremea s-a dus și nu-ți rămâne prea multă, dar vino acum la Iisus,